1 iunie este o zi specială pentru toți copiii și un bun prilej pentru părinți de a-și petrece această zi deosebită alături de copiii lor. Râzând, cântând, distrându-se, redescoperind copilăria, descoperindu-și copilul. Toate aceste bucurii ar trebui trăite de către orice copil zi de zi și nu doar de 1 iunie. E o deosebită plăcere să-l invit aici pe viceprimarul general al municipiului Chișinău, domnul Nistor Grozavu. Aplauze! De asemenea, șeful Direcției Municipale pentru Protecția Dreptului Copilului, doamna Svetlana Chifa. Aplauze! Directorul companiei Mary Kay Moldova, Liuba Birina. Aplauze! Reprezentantul Organizației Internaționale pentru Migrație, Irina Todorova. Aplauze! Și desigur, directorul Asociației Obstești pentru Abilitarea Familiei și Copilului, Ave Maria, Ave Copii, Vasile Batcu și Javid Paknehad. Aplauzele dumneavoastră! Dragi copii, mulți stimați părinți, onorată asistență, dați-mi voi, în primul rând, pe toți copiii care se află aici și toți copiii din municipiul Chișinău să-i felicit cu frumoasa lor sărbătoare, Ziua Copilului, cu începutul vacanței de vară și vreau să vă doresc ca această vară să o petreceți așa cum petreceți ziua de astăzi. Noi, Primăria Municipiului Chișinău, încercăm în fiecare an să avem grijă, în special de familiile defavorizate, să ajutăm acolo în măsura posibilităților, dar depunem eforturi considerabile. Acest lucru vom face și în continuare pentru ca toți să aibă șanse egale pentru o promovare în continuare. Vă doresc tuturor dumneavoastră, mulți stimați copii, ca să păstrați zâmbetul cald totdeauna pe buzele dumneavoastră. Bună ziua, stimați sponsori, bună ziua, stimați oaspeți! Cu deosebită plăcere vreau să vă zic tuturor, bine ați venit la activitatea noastră. Tradițional, mulți ani la rând, noi, Direcție Municipală, în parteneriat cu adevărați prieteni ai copilor, unii din care le vedeți astăzi în scenă alături de mine, facem tot posibil de vă aduce bucurie în această frumoasă zi. Așadar, și anul acesta v-am pregătit mai multe jocuri distractive, cadouri, surprize, înghețate, dulciuri, bomboane. Vă dorim să vă simțiți ca niciodată! Добрый день, дорогие ребята, дорогие взрослые. Очень рада вас здесь всех видеть. Очень приятно, что такой праздник сумел объединить совершенно разные организации. Дирекцию муниципальную по правам ребенка, компанию Mary Kay и организацию международную по миграции. Вас сегодня в этом парке ждет очень много игр, очень много сюрпризов. Но также мы подготовили сюрпризы и для мам. Bună ziua, dragi copii, stimați colegi, parteneri și oaspeți! Astăzi ne-am adunat împreună de a sărbători cea mai frumoasă perioadă din viața fiecărui om, copilăria, și pentru a felicita pe cei care se bucură de această lume fermecată, adică pe copii. Copilăria este un basm fără sfârșit. Am ales genericul aceasta pentru că aceasta este singurul moment al vieții în care trăim totul la maximă intensitate, în care plângem și râdem în aceeași zi, în care ne supărăm și iertăm după câteva momente. Copilăria nu are vârste, nu are limite. Ea este o perioadă când nu avem griji, când totul astăzi cu noi, o sărbătoare fericită. Mulțumim din suflet, stimați copii! Fiți mai darnici la aplauze, haideți! Eu știu că așteptați daruri, dar credeți-mă că dacă acești toți oameni maturi v-au promis acest lucru, asta neapărat se va întâmpla. În momentul în care mă îndreptam spre dumneavoastră, am observat că sunt sute de expoziții, sute de oameni care dăruiesc zâmbete și asta este important. Și voi să vă întrebați, cred că, de ce acești copii stau aici cu baloanele astea nemaipomenite? Vă doriți și voi un balon? Vorba e că împreună am putea acum să facem o adevărată magie dacă ne-am gândit că avem un vis pe care l-am vrea împlinit. Fiecare să se gândească, are o dorință? Are? Un vis? Aveți? Deci, vă rugăm foarte frumos să vă puneți visul în minte pentru împlinire, vi l-ați spus, și la semnalul meu să lansăm aceste baloane a dorințelor care vor zbura sus spre cer și acolo ajungând vor împlini toate dorințele voastre. Sunteți gata? Stați să facem o repetiție. Eu vreau să văd mânuțele deasupra capului cu pac. Slăbuț. Ați mâncat puțin înghețată? Păi, hai mai tare și... Da, mai tare? Uite așa. Și acum, voi cu balonul
baloanele. Atenție! Start muzică! 3, 2, 1, puneți dorința să zboare baloanele! Și voi! Ținem aplauzele, le ținem, mânuțele în aer! Toată lumea, să le primim cât de departe zboară. Super! Să zboare departe până la cer și toate dorințele copiilor acestei țări să se împlinească. Asta vă doresc. Vă doresc să aveți o zi nemaipomenită, o vacanță extraordinară și vă doresc să vă bucurați și dumneavoastră, stimați maturi, alături de noi, cei care rămânem în grădina copilărie. E așa? Da! Deci, vă mulțumim pentru prezență, vă mulțumim tuturor pentru prezență, rămâneți cu noi în parc, însă eu, prieteni dragi, permiteți să vă invit la o horă, dans! Și din picior, vai de mic așa, și saltă ușor, uite așa. Uite, vadea nicu, ușă diverticu, ce frumos mai joacă, cine să-l întreagă, e copul să-mi facă, e mândruțare, șereche n-are, visează fiecare. Păi, Ioana, să fii bine, vreau să joc cu mai copii, hai și voi, și voi mai bine vorbi, vă faci rău. Hai, Ioane, nu mai sta, haide, nu mai sta, trebuie și vremea ta, haide, nu mai sta, și nu o să-ți pară rău, haide, nu mai sta, nu va de plăcău, haide, nu mai sta. Haide, joc și eu, joacă, uite așa, când e dragă neamul meu, joacă tot așa, și la fără mă juca, uite așa, care nu mai marica, uite așa, o, la câtă roacă, și bătuța de roacă, ora răzășoasă, ora sămăcioasă, ora de moldovăneasă, mine lângă mine, ora să bună, să jucăm toți împreună. Uite așa la noi înseamnă, și rămânem cu toții în aceeași poziție pentru niște copii frumoși și mari scumpe. Un bărbat nu ar putea directiva și putate, manevre și surori, nu iubesc să jumătate, știu pe lume ce să le strângem la o masă, haideți, dragii mei, veniți,
În copilărie întotdeauna căutam hotarele ploii sau unde începe și sfârșește curcubeul. Nu am mai dat niciodată de altfel și al meu, o fi dezlegat această taină. Bună ziua, copilași! Nu se aude. Bună ziua, copilași! Haideți împreună să atingem curcubeul! Vreau să vedem toți copilașii să dansăm aici. Toți copilașii, veniți! Și eu, măi, ce frumos ești! Haideți împreună astăzi să atingem curcubeul și să se îndeplinească toate dorințele! Să fie toți copilașii iubiți, să fie veseli și fericiți. Vreau să ating curcubeul și să vopsesc lumea în mii de culori. Vreau să ating curcubeul, iar copilașii să merge prin flori. Și acum poți vedea și măruțele sus, sus, așa să atingem curcubeul și sărim. Ei, toți părinții, haideți aplauze pentru șovele bunei de aici. Vreau să ajung până la curcubeu și să-i spun ce dorințe am eu. Să fie toți copilașii iubiți, să fie veseli și fericiți. Să fie toți copilașii iubiți, să fie veseli și fericiți. Vreau să ating curcubeul și să vopsesc lumea în mii de culori. Vreau să ating curcubeul, iar copilașii să merge prin flori. Haideți mai sus, să atingem curcubeul. Lumea copiilor, hai să răbdăm și împreună cu toți să cântăm. Că după ploaie apare prin nar o melodie din 7 culori. Că după ploaie apare prin nar. Ce spuneți, copilașă? Să cântăm, cântăm? Vreau să ating și vreau să ating curcubeul și să vopsesc lumea în mii de culori. Vreau să mergem și bălaie. Vreau să ating curcubeul și să vopsesc lumea în mii de culori. Vreau să ating curcubeul, iar copilașii să merge prin flori. Vreau să ating. Măi, ce bun sunteți! Bravo, bravo, copilași! Felicitări încă o dată! La revedere frumos! Mulțumim din tot sufletul, Vitalie Dani, dar unde sunt aplauzele voastre? Domnul Vitalie, am impresia că copiii se așteptau că o să rămâneți mai multă vreme alături de ei, dar nu știu cum ați plecat prea rapid. În pofida... Oh,
Vise-ați împlinit așa cum v-ați dorit. Gânduri bune câte ați strâns și tot ce ați învățat. Copilul să dați iubirea ce-o purtat cei buni, să le arătați o lume minunată în care vă găsiți pentru copii. Și tot ce ați învățat. Copilul să dați iubirea ce-o purtat cei buni, să le arătați o lume minunată în care vă găsiți numai copii. O lume cu soare și mii de jucării pentru copii. Cu povești și vorbe întâlniri. Vai, cât de tare! Mulțumesc! Vă doresc o vacanță frumoasă în continuare. Vai, ce mult îmi place să vă văd pe toți așa la oaltă, prezenți aici. Prieteni dragi, promisesem eu cumva mai devreme că în fața dumneavoastră și amintește cineva? Am spus așa? Deci, fiți atenți! Acum, la moment, Școala Profesională Insula Speranțelor din municipiul Chișinău va susține un masterclass la probă. Vă place? Aplaudați pe fiecare! Participanta numărul 4, ce operă minunată! Extraordinar! Aplauze, copii! Participanta numărul 5, câtă eleganță! Fiți atenți! Câtă eleganță! Mi-aș dori și eu asemenea gâță. Mulțumesc mult! Participanta numărul 6, ce frumoase pule! Aplauzele dumneavoastră! Încă o favoură pe minunat care este participant numărul 7. Va, ce drăguț, e comod, e frumos. Să vedem ce coapuri mai avem astăzi. Participanta numărul 8. Și ea vine cu o extraordinară coapură pe care astăzi a primit-o acolo în parc. Uite așa, minunat, extraordinar. Participanta numărul 9. Cât de drăguță e, ca o adevărată zi de vară. Participanta numărul 10. Extraordinar de bine făcute. Participanta numărul 11. Cu adevărat în lumea copilăriei este dânsa. Realizez de pe piciorat lung. Și participanta numărul 12. Foarte drăguț. Mulțumim frumos. Să fii sănătoasă. Mai sunt câțiva participanți. Următoarea participantă poartă și ea o câță împlinită pe diagonală. Mulțumesc frumos. O domniță un pic mai matură, dar și ea bine gătită la sărbătoarea noastră. Răsucește-te să ne vedem. Wow, ce floare frumoasă are din păr. Așa, acest privitel poartă și el o coafură interesantă și mai ales comodă pentru zilele de acum. Aplauzele dumneavoastră. Încă o domniță cu buline și drăguță. Nu o să încurce părul în noi, în schimb, se va simți comod și stilat. Și ultima participantă. Foarte frumos, n-avem ce pune. Aplauzele dumneavoastră. În fața catedralei, aici pentru toți dumneavoastră, de organizatorii și anume de Direcția Municipală de Protecție a Dreptului Copilului. Aplauze pentru ei! Eu vă felicit încă o dată și permiteți-mi să remarc că sunt sigură că ne întâlnim la 1 septembrie, voi să veniți mai mari, nu așa, mai înalți. E adevărat? Mai voioși, așa-i? Mai puternici. O să mă...